1923 s-a născut un mit. Așa începe poate cel mai cunoscut cântec de galerie al rapidiștilor. Fix acum 100 de ani, muncitorii de la atelierele Grivița se întâlneau și înființau Asociația Culturală și Sportivă CFR, adică Rapidul de astăzi. Începutul a fost însă unul extrem de dificil. Echipa a fost expulsă după 2 ani din campionatul Bucureștiului pentru că nu mai reușea să strângă 11 jucători la meciuri. Și lipsa echipamentului era o problemă. Cert este că până la jumătatea anilor 30, Rapid a jucat în violet, înainte de a trece la Vișiniu. Din 1932, clubul a început să joace în Divizia Națională. După al doilea război mondial, CFR București și-a schimbat denumirea în Locomotiva București, iar din 1958 a devenit Rapid. E adevărat că în anii 30, spre exemplu, nu era cel mai popular club din România. Ripensia și Venus erau mai populare decât Rapid, însă odată cu anii 50, anii de fapt 47, 48, 50, când se desființează foarte multe cluburi din perioada interbelică, mulți suporteri ai acestor echipe trec către Rapid. Nu era același atașament pe care îl cunoaștem astăzi, suporterul era diferit în perioada respectivă și pentru că Rapid era cam singura echipă care supraviețuise celui de-al doilea război mondial și venirii regimului comunist, mulți dintre suporterii lui Carmen, Maccabi, Unirea Tricolor, trec către Rapid și asta face ca deja avem date destul de concrete. În anii 50, Rapid să aibă cam un milion de suporteri. Anul 1967 a adus primul titlu din istoria clubului. Până în acest moment, Rapid mai reușise să câștige 7 cupe ale României. Rapid a învins rivalele Steaua, Dinamo și Universitatea Craiova în drumul spre titlu. Printre eroii care au adus primul titlu în Giulești se numără Rică Răducanu, Ion Motroc, Viorel Kraus și Ion Puiu Ionescu. Antrenorii au fost Valentin Stănescu și Victor Stănculescu. La 10 ani după primul titlu, Rapid a căzut din nou. Giuleștenii au retrogradat în 1977 în Liga a doua și au petrecut 7 sezoane în al doilea eșalon valoric. În 1992, clubul a intrat într-o nouă eră. Echipa s-a desprins de Clubul Sportiv Rapid și s-a transformat într-o asociație non-profit. A urmat cea mai prolifică perioadă din istoria Rapidului. Echipa a câștigat 2 titluri de campioană, 2 cupe ale României, 3 supercupe și o cupă a ligii. De asemenea, giuleștenii au ajuns până în sferturi de finală în Cupa UEFA, actuala Europa League, în 2006. Printre protagoniștii acestor performanțe sunt Mircea Lucescu și Daniel Pancu. Unul din cele mai frumoase cluburi din România. Am orgolios, mândru că fac parte din istoria și istoria frumoasă, ai spus foarte bine, pentru că am trăit o mare parte a carierei, rezultatele au fost foarte bune. Începând cu 97, prin venirea lui Mircea Lucescu, care a influențat foarte, foarte mult evoluția ulterioară a clubului, pentru că a devenit un club respectat în România, un club cu performanțe, un club care a câștigat trofee. În 2015, clubul a retrogradat din nou în Liga a doua. Era doar începutul dezastrului. Echipa a obținut pe teren promovarea în Liga 1 după un singur an, dar a fost exclusă din campionat și a intrat în faliment. În vara anului 2017, mai mulți foști jucători din Giulești au bătut palma cu primăria sectorului 1 pentru a lansa proiectul Academia Rapid. Astfel a luat naștere o nouă echipă, care a fost înscrisă direct în Liga 4. A fost acolo, cu siguranță, am plecat la drum și pe mine și pe Daniel Nicolae, am fost chemat, am răspuns normal prezent de la început, a însemnat foarte mult pentru suporterii, un semnal extraordinar, care au venit încă din prima zi și s-au alăturat noului proiect, noului Rapid, o echipă care și un club care a luat-o de jos din Liga a patra, curat, fără datorii, iar acum este în prima ligă, unde considerăm cu toții că acolo este locul Rapidului și sper ca în cel mai scurt timp să suporteze să se bucure din nou de câștigarea unui trofeu. Noul Rapid a promovat succesiv din Liga 4 în Liga a 3-a și mai apoi în Liga 2-a. În 2021, giuleștenii au revenit pe prima scenă a fotbalului românesc. Între timp a fost demolat și vechiul stadion din Giulești. A apărut o arenă modernă, plină la fiecare meci al giuleștenilor. În aceste zile, stadionul Rapid Giulești găzduiește meciuri din cadrul campionatului european destinat jucătorilor sub 21 de ani.